12 persoane au fost reținute în urma percheziților efectuate ieri de polițiști din cadrul IPJ Ilfov la persoane bănuite de săvârșire infracțiunilor de evaziune fiscală și spălare de bani. În data de 3 februarie, polițiștii Serviciului de Investigație a Criminalității Economice din cadrul IPJ Ilfov, sub coordonarea procurorilor parchetului de pe lângă Tribunalul Ilfov, au efectuat 14 percheziții la domiciliile și sediile comerciale ale mai multor persoane bănuite de evaziune fiscală și spălare de bani în domeniul comerțului de bunuri de larg consum. În urma activităților desfășurate, 12 persoane au fost reținute, cercetările fiind continuate sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de evaziune fiscală și spălare de bani. Reamintim faptul că la acțiune au participat peste 150 de polițiști din cadrul Unității Centrale și Teritoriale ale Inspectoratului de Poliție al județului Ilfov, sprijiniți de luptători din cadrul Serviciului pentru Intervenții și Acțiuni Speciale. Perchezițiile s-au desfășurat pe raza municipiului București și a județului Ilfov. Din cercetări a reieșit că în perioada martie 2014-ianuarie 2015, reprezentanții a 5 societăți comerciale de tip fantomă ar fi externalizat suma de peste 100 de milioane de dolari în China, bani despre care există suspiciunea că ar proveni din comiterea unor infracțiuni de evaziune fiscală. Potrivit unui comunicat postat pe site-ul Poliției Române, acțiunea a beneficiat de suportul de specialitate al Direcției Operațiunii Speciale din cadrul Inspectoratului General al Poliției Române.